Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună ciorbă de burtă în oala sub presiune, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de un sfert de țelină, o ceapă, o rădăcină de pătrunjel, una de păstârnac, 2 morcovi, 2 kg de burtă de vită, 2-3 bucăți de rasol de vită, o căpățână de usturoi, 5 gălbenușuri, sare, 4-5 linguri de oțet, 400 de grame de smântână grasă, o foaie de dafin și câteva boabe de piper. Vom găti această ciorbă de burtă în oala sub presiune, în felul acesta va fi gata mult mai repede. Eu voi folosi oala sub presiune Tefal Clips-O-Minute. Ce îmi place mie foarte mult la această oală este faptul că se deschide și se închide cu o singură mână. Acest lucru este foarte util pentru mămici sau când avem doar o mână liberă. Așa că deschidem oala, adăugăm înăuntru rasolul de vită, puteți folosi orice fel de carne de vită cu os aveți. Voi adăuga apoi și burta de vită, este burtă proaspătă, adică nu este prefiartă, doar am spălat-o foarte bine cu apă și cu oțet și am lăsat-o să stea în bicarbonat. Am aici 2 kg de burtă, însă aceasta scade foarte mult în timpul fierberii. Voi adăuga și frunza de dafin, câteva boabe de piper și puțină sare pentru gust. Voi adăuga apoi apă rece până la indicatorul de maxim. Oala are o capacitate de 7 litri și jumătate, deci este suficientă pentru o familie numeroasă. Punem înapoi capacul, oala este deja închisă, o vom seta să gătească sub presiune. Un alt lucru care îmi place la ea este acest timer, pe care îl putem seta în funcție de timpul de gătire de care avem nevoie. Eu voi fierbe burta pentru 30 de minute, așa că îl setez la 30 de minute. Îl vom pune pe capac, în locul destinat acestuia, iar el va porni automat în momentul în care temperatura optimă de gătire a fost atinsă. Voi porni acum plita la foc mediu și voi aștepta ca aburul să iasă prin această valvă și să auzim fluieratul caracteristic al oalei sub presiune. Aburul a început să se elibereze, cronometrul a pornit și el. Din acest moment vom lăsa oala să fierbă pentru 30 de minute, iar la finalul celor 30 de minute, cronometrul ne va atenționa din nou. Timpul de gătire s-a scurs, așa că putem opri cronometrul. Voi opri acum și plita și voi lăsa oala să stea pentru aproximativ 2 minute, cât să se răcească plita. După 2 minute, putem scoate cronometrul și putem depresuriza oala. Eliberăm aburul puțin câte puțin. Când aburul nu se mai eliberează, iar indicatorul roșu a coborât, oala nu mai este sub presiune, așa că o putem deschide în siguranță. Dacă vă e frică să folosiți o oală sub presiune, țineți minte că aceasta are 5 sisteme de siguranță, deci o puteți folosi fără probleme. În continuare, vom scoate rasolul din oală, pentru că este deja foarte bine gătit, după cum se poate vedea. Adăugăm și legumele în ciorbă, le lăsăm întregi pentru că le vom scoate. Pornesc plita și mai gătesc și legumele, tot la presiune, pentru aproximativ 15 minute. Bineînțeles că îmi setez și cronometrul. După 15 minute, legumele sunt și ele gata, așa că le scot. Ciorba miroase absolut minunat. Legumele le puteți pasa și le puneți înapoi în ciorbă mai puțin ceapa sau le puteți arunca. Voi scoate și burta pentru că a fiert și ea suficient. Și voi lăsa zeama să se răcorească pentru aproximativ 10 minute. După ce zeama s-a răcorit pentru maxim 10 minute, putem pune smântâna într-un bol mai mare. Este smântână grasă cu 25% grăsime, dar puteți folosi și o smântână mai slabă sau o puteți combina cu iaurt. Peste smântână voi adăuga gălbenușurile și voi amesteca foarte bine cu untel. În continuare, voi începe să pun din zeama fierbinte peste amestecul de smântână și ouă, câte un polonic, și voi amesteca continuu.
E foarte important să puneți zeama puțin câte puțin și să amestecați continuu pentru a nu se separa ouăle sau smântâna. Voi continua să adaug zeamă până ce acest lichid va ajunge la temperatura celui din oală. Când ambele lichide au aceeași temperatură, le putem combina amestecăm bine și vedeți că ciorba nu s-a separat nici măcar puțin. În acest moment, gălbenușurile sunt gătite datorită temperaturii ciorbei, dar dacă doriți, mai puteți pune ciorba pe foc și amestecați în ea continuu pentru maxim 5 minute. Las ciorba deoparte și ne putem ocupa de burtă, care între timp s-a și răcit. Voi tăia burta fideluță, cât de groasă sau de subțire doriți. Puteți vedea cât de bine a fiert. După ce am tăiat burta, ne putem ocupa de usturoi, pe care îl voi răzui. Peste usturoi voi adăuga puțină zeamă, cam 2 polonice. Și îl voi lăsa să stea pentru aproximativ 5 minute. Între timp, vom adăuga burta tăiată în zeamă. Și rasolul de vită pe care l-am dezosat și l-am tăiat cu bulețe. Voi pune sare, după gust. Și voi pune și puțin oțet la fel după gust. Nu punem foarte mult în acest stadiu, pentru că mai putem să punem la final în farfurie. Amestecăm foarte bine totul. Și vom strecura și zeama usturoiului direct în oală. Puteți să puneți și usturoiul dacă doriți, mie îmi place să adaug doar zeama din usturoi. Lăsăm acum ciorba să stea pentru 5 minute și o putem servi. Ciorba de burtă este gata, arată absolut minunat, o puteți servi cu ardei iute, cu usturoi sau cu smântână, după preferință mai puteți adăuga oțet sau hrean. Este o ciorbă foarte gustoasă, cu ajutorul oalei sub presiune am gătit-o mult mai repede, așa că sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!